Bun venit, bun găsit la o nouă serie sau un nou episod. Nu cred că o să facem o serie, că nu ne prea întâlnim. Ba, cred că da. În Dacă fine, stau da, pe teme, da. o să postăm rar, destul de rar. Așa, bun. Deci, nu știu cum se numește seria. Și dacă Survival nu, cu Alex. deci dacă nu recunoașteți numele sau vocea acestui persoană, este fostul Onion Gamers. Ceapă gamer, mai păstrăm. Și omor... De fapt nu. Stai, să omorâm vaca. Da, că ne trebuie mâncare. Omoră. Kill la vacă. Ești bun la PvP. Bine. Hai, nu ți mă lău dacă taci de kill la vacă. Să strâng lemn. Drum bun. Să nu zic ceva. Ți-am murat ceva bun. Da, bine, hai strânge și tu lemn. Ai ceva mâncare? Nu, acum îmi trebuie, dar... Am un pic doar. Ok, stai, unde ești? Unde te văd? Undeva. Stai că dau kill la vaca asta. Kill-ul... Ok, bun, am 9 bucăți de lemn, stai că te văd aici jos. Uite, dar Omoară că și găină. omoară tu omul în două lovituri Bine, moartă. Trebuie să stăm lângă o mină. Eu zic să ne facem lângă o mină. Eu sar. Ține astea. Ia. Stai, mă, cum trebuie? Azi te rog. Da, o leac, stai. Ia mâna. Acum. E un pic cam nou pe telefon. Da, eu știu că nu pe calculator. Nu e asta. Poate îl plantăm. Și dacă... Bă, te drecu! Bă, mă aruncai! Aruncăm lemnul. Hai sar dacă vrei, că rămâi în 4 inimi. Ok, dăm A rămas lemnul. în jur Dăm 20. lemnul. Bă, what the fuck? Bă! Stai, dăm și dă lemnul. N-auzi? Dă lemnul că... Comentezi? Nu, gata, stupă, gata, hai. Așa. Dar dăm... Nu văd nimica! Dăm lemnul, te rog. Hai, te rog, dăm lemnul. Bine, hai sar la mine. Ce? Du-te culege lemn. Nu, hai! A, dar trebuie să... Avem torțe. N-avem torțe, asta e problema. Ia fii atent că ți-arunc niște gravel, să te uci cu blocuri. Ne mâncă pe noi în cur. Ce-ai făcut, mă? Eu nimic. Tu ai făcut ceva. Păi, am spart o bucată de gravel. În fine, dă-o. Da. Dom. Nigga. Ok, dar dă-mi și tu lemnul ăla, te rog. Te rog, e frumos. Hai să căutăm căul. Să facem... Dă-mă lemnul! Pana mea, mă, te faci. Ce drept, ce te bate. Acum îți face. Bine, gata, eu ies, eu nu mai joc cu ăsta. Doamne, baci, ți-e zis să-mi dai lemnul. Păi nu ți l-a dat. În modul ăsta. Mod. Focala. Îmi pune și el lemn pe aici și zice, ia-l. Uite în spate. Ah! Da, ceapă. Ceapă. Țeapă. Ar fi bună o ceapă acum. Nu. Niște coleacă de Minecraft pe calculator. Nu pe telefon ca nobi. Eu, mă. Păi vă dați seama, cine n-are un calculator ca lumea, joacă pe telefon, că na. Ce, mă? Bine. Din... Alex, stai aici lângă mine. Stai acolo pe loc. Nu Stai fă aici. shift-ul, nu fă shift-ul. Stai aici. Gayule. Stai acolo. Stai că am văzut Iron. Știu, hai mă aici, stai aici, te rog. Nu că vrei să-mi faci faza. Nu, hai mă. Te dracu, te cunosc. Dar plecă aici, plecă de aici. Dar du-te, te rog, stai acolo. Ok. Uite aici. Stai. Stau acolo. Da. Bine, stai mă un pic să pun crafting-ul ăsta. Unde? Da, spargi un gravel și cade tot pe mine. Te dracu, după aceea nu m-aș prinde. Ah. Păcat. Ia că fac 2 pickaxe-uri, ține. Prima dată... Stai ăla. Așa, ia. Așa. Și căul, prima dată trebuie căul. Ok, du-te după căul. Dacă mai văd ceva și eu pe aici. Stai să fac un chest. Adică 2. Le pun aici. Și nu știu, să mă duc după
Hai sus. Sus cum? Păi, par niște blocuri. Sparge tu. Îmi place așa să sparg ca și pe calculator. Nu știu de ce, așa îmi place. Ăsta-i deja homosexual. Las mă, vântul să mă spune. Pam, pam, pam. Și minăm noi aici. Bă, și așteptăm că prostul ăsta nu știe să mineze. Yo! Nu, bunicu. Gata, boss, nu mă bate. Gata, boss. Și n-ai găsit cău. Nope. Hai sus. Ok, dar ai blocul. Eu îmi dau 7. Păi stai să fac un pickaxe de piatră. Să iau și eu iron-ul ăla. Măcar dacă merg la suprafață. Mai fac unul de piatră. Da, te rog. Ok, dar nu mai am blocuri. Unde ești, mă? Bă, le sparg pe alea de sub tine. Ce nu? Ai luat iron-ul? Nu. A, nu. Să nu-l iei, că vin eu și ea. Uite, mai este și aici. Ok, stai acolo unde este. Le sparg sub tine? Nu. O, ce mă bucur. De Adică ce? mă bucur dacă spărgeam și sub tine. Și da, fraților, eu cam nob pe Handy. telefon. Dar dracu să nu mă întâmple atât. Dracu mea. În germană, dacă cine nu știe, este neamț. Telefonul, Neamțopuli! telefonul înseamnă... În telefon, în germană, înseamnă pe engleză mai mult handy. Și el e praf la engleză, credeți-mă pe cuvânt. Dar cred că știu asta de la episodul anterior. Puzzle map, da. Căutați și voi acolo, Puzzle Map, by Iulian. Știți ce o să găsiți acolo. Engleza lui prafă. Și da, fraților, m-am lăsat de YouTube, dar știu și acum dați cu pietre. Bă! Bă, nu mai da că mor! Mor dracu. Nu mai da. Să nu dai. Eu nu dau, că nu sunt așa bună pe telefon, dar pe calculator te rup. Mamă, cât aer am găsit, bă! Și aici este unde stau eu. Ok, stai că vin. Sau ia pickaxe-ul ăsta de piatră. Ia, hai încă. Uite ia. Că eu mai am unul. Da, tu mi l-ai pus de folosit. Dar mai am, bine am unul. Hai că nu e așa mult folosit. Mamă, cât aer am până acum, câte am? 11 bucăți. Și acum o să am 12. Dacă nu dă dracu. Eu am 12. Doamne, dă să nu. Ok, n-am căzut. Am căzut de dracu și am murit. Adică nu. Da, bine, tu unde lași chestul? Dar du-te ia-l. Păi eu ce crezi că fac acum? Nu știu. Stai și dai. Dar de ce nu vii direct cu el? Ce e el? Cu... Chestul. Chestul pulii. Dă-l vântul. Nu-i dă-l vântul, că o costa niște bani. Ce bani? Lemn. Costa bani. Și mami. Da, nu auziți nimic pe fundal, dacă la asta vă gândiți. Bun, tu ai făcut o gaură în sus să putem ieși măcar de aici. Da, normal. Ok. Parcă văd afară ne așteaptă zombalăi. Nu că e pe peaceful. Bine, imediat ce gătăm. Niciodată. Fii atent că am găsit o oaie. Ai luat fier? Nu, dacă l-am luat eu. Stai un pic. Du-te dracu, iar am picat. Fii atent. Kill la oaie. Trebuie să găsim un village neapărat. Bine. Ok, hai să ne stabilim. Vrei să căutăm? Da. Nu știu, putem să dăm comenzi. Nu mă... Altă mină! Și căul! Du-te sparge-l. Sparge și tu. Am scăcat de lavă. Și muream de râs. Stai că vin. Univers Dragon pleacă. Acum. Și... Hai, dă-mi! Lemnul! Dați vântul! Sparge-mă tot căulul, mă! Bă, sparge tot căulul, că avem nevoie. Dar nu văd! Stai că fac niște torțe. Crafting. Păi eu asta așteptam de la tine.
Și dă-mi-le mie, că mă duc eu la explorat. Nu, stai puțin, să pun una aici să văd. Ok, ia. Îți dau câteva. Dar nu pot să mi dai toate, doar toate. Ia fete cât ține, pun aici. Nu. Bă, Handy. Ce e? A, le pun încet? Da. Bine. Stai. Stai mă, dă una de aici. Sau, nu, lasă-le. Ok, ia. Îți dau jumătate. Să mai am și eu, că eu mă duc în sus. Stai. Să las aici iron-ul, că ăsta e important. Tu strânge piatră multă să faci furnale și de astea, ok? Bine. După trebuie să mergem să strângem lemn mult să facem o casă. Ce zici? Nu prea căutăm ceva. Ne facem Ironie. Ironie, bun. Dar bă, știi că căul ăsta tot trebuie să-l luăm? Nu? Pe el tot. Trebuie neapărat. Dar n-am timp acum. Las că iau eu mai de aici până. Ok, și după trebuie să găsim oi, să ne facem paturi. Cred că am găsit iron mai mult. A, nu. Bă, n-am luat torțele. Te drecu. Am găsit celălalt capăt. Da? Mhm. Seamănă cu o cupolă. Nu. Dar știu ce aia o cupolă. Nu. Faci un capac de blender. Și da, până... Na. Și am găsit un spawner. De? Zombie. Bun. Nu așa important. Adică n-am găsit. Haha, te-am păcălit. Da, și eu cred că te văd. Da, prin pereți. Și dita mai găoazul. Și eu te văd. Salut. Ok, stai. Fii atent. Vine-mă încă. Bă. Nu da. Ia căulul ăsta de aici. Ia, îl vezi? Ok, și eu... Deci, de fapt, asta e... Ar trebui să luăm tot cabelul. Ce zici? Avem nevoie de... Tot! Nu tot. Ce... Bă, tu ești copacul. Știi că avem nevoie de mult căul. Torțe și furnaluri și chestii și trebuie. Da. Au! N-am dat. No! Da, uite-te! Eu minez deasupra ta. Călul de deasupra ta, că tu nu-l vezi. Tu nu te mai uiți deasupra capului. Ne. De Ai acolo mai ratat o este. bucată de căul. 2, 3, 4. Hai aici și mai minează. Mă duc aici. Dar mai este o grămadă. Uite aici mai este, dar nu le iau. Ba trebuie să le iei pe tot. Ai cobblestone mult? 3. Ia fete cât 10. Ia-mă tot căulul. Nu. Dar ne trebuie că de obicei și lângă căul găsești iron, dacă minezi. Rar. Da. Pe Worldcraft, lângă col găsești diamante. La stratul 2. Ok. Și de cât timp filmăm? 13 minute. Deja. Da. Tu realizezi că noi în 13 minute n-am făcut mai nimic. Știu. Asta e cam problema. Da, bine, atunci o să facem un episod de 30 de minute. Cât? 30 de minute. Mie-mi convine. Da, bine. Ok, stai. Deci a luat... Du-te vântul, ți-am zis să iei colul, nu l-ai luat. Te drecu, mă. Și fii atent că mut... Șugubățul ăsta mă lasă pe mine să-l iau. Da. Ce drecu, ce pocitanie. Las că le iau eu să de aici. 30 de bucăți de cău. Hai, ajută-mă aici. Păcat că n-avem forță, bă. Ce șmecherie era să avem forță. Și aproape vine dimineața. Ce? Bă, unde e chestul? Le-am luat. Ah, ok. Ai luat și iron-ul? Normal că dacă spargi un chest, toate chestiile din el pică. Ah, ai găsit capătul peșterii deja. Ok. Ia-l pe ăsta, pe ăla eu le-au pe ăsta. Și da, cum v-a spus colegul sau colega. Ce, mă? Da, cum ați auzit, colega, da. Da, bine. Nu știu dacă o să filmăm seria asta chiar des, dar... Na. Să o filmăm o dată pe lună. Da, mai des. Când ne întâlnim. O să mai vin pe aici. Și o să avem timp. Ok, hai, că am mai găsit o mină. Am găsit un Dintr-o sheep. mină dăm... O ce? O sheep. O pulă. O chip. Da, și... Da, nu luați în considerare ce ați auzit. Dacă vă uitați voi copii pe aici. Da, și eu sunt minor, da. Și dacă vă uitați, nu băgați în seamă detalii. O să-mi dai un dislike pentru asta, nu. Meriți.
Da, sigur! Nu, mă. Ce urăsc apa asta. Plin de apă. Și am 30 de bucăți de căul. Și am găsit iron. E meu. Ce? Dacă știi să not. Păi eu cam Bine, știu. în Minecraft știu, dar nu mă... Ți-am zis că nu mă prea pricep. Îs praf. Bine, și acum eu de obicei când minez, sap sub mine, știi? Dacă iron e sub mine, sap sub mine și de obicei dau în lavă. Așa că... Câte bucăți de iron am? Eu 3. Tu trebuie să ai 13 sau ai găsit? Ai lemn. Da. Dă aici. Nu. Cum trebuie. Ne. Fac bețe. Nu. Stănacule. Până mea, apa asta nu se mai termină. Nu. Ok, hai. Asta e o mină goală. Bă, ia și tu torțele. Le luăm Și înapoi. să-mi spuneți dacă vreți să filmeze și el să vedeți tot din perspectiva lui. Habar nu. Perspectiva, analfabetule. Te drept. Ai mai găsit iron? Normal. Ok, bun. Cât de mult ai? Dă tot ce ai. Tot iron. 31. Dă puțin. Nu. Dă-mă și mie 15 bucăți. Nu. Ba da, Nu. că 13 bucăți eu ți-am dat. Eu am găsit 13 bucăți. Așa că hai, rapid. Hai mă, dă-mi acum, te rog. 15. Ok. Eu am 18 atunci. Tu? 16. 16. Ok. Și acum ar trebui să mergem după... Ok. Da. Hai să plecăm să căutăm chestii. Uite un ou, e a meu. Ou. Da. Ce ai putea să faci cu un ou? O friptură. Friptură. Friptură sau omletă? Hai. Ați văzut scrisul. Era să cad într-o baltă. Scrisul sau numele vrei să zici? Numele. Da, bine. Lubu. Analfabetul. El care la glowstone spune goldstone. Glowstone să zice. Și tu spui goldstone. Și am găsit o mină. Dă-l dracu de mină, hai bă odată. Bine, am stai. Că-ți văd numele. Numărul așa în urechile de. Bine. Deci îți văd scrisul, dar nu te văd pe tine. Ești ăla cu un pickaxe în mână, țăranul ăla. Ce bă? Cred că am găsit un templu de deșert. Da. Da. Ai găsit? Așa pare. Să văd. Deci dacă nu, îi te omor. Da, așa pare, nu știu, nu mă pricep la Minecraft pe telefon. Te dracu și-am căzut în groapă. De ce ai pus o torță? Am pus o torță? No. Da, nu știu, iau. Și uite o mină. Unde e un templu? Da, asta nu-i templu. E Ha. nisip. Asta-i... Nisip. Da. Nisip. Ce bine mă pricep la parcurs deja pe munte. Și am găsit un pui de porc și o vacă. Uite, am găsit un pui de porc și o vacă. Nu știu. Bă, nu mai da. Termină. Vreau să arunc jos. Nu. Păi asta intenționam. Hai și tu pe aici. Ia uite-te încolo. Hai mai aici să-ți arăt. Ia uite-te încolo. Bă, nu mai da. Dacă mai dai, nu mai joc cu tine. Gata. Am murit. Nu mai joc cu tine. N-ai murit, că ai picat în apă. Nu-mi pasă. Nu mai joc cu tine. Am plecat. Hai mă, Nu mai sus. joc. Pic și eu. Poți să cad. Nu-mi pasă. Te-ai drept. Pleacă. Mă supăr. Tu spart pickaxe-ul. Hai să plecăm să căutăm village. Ok. Cel mai bine ar fi să găsim un village. Sau un templu. Adăpost. Sau un templu. De ce? De deșert. Bine. Sau de junglă, nu cred că s-a băgat. Nu. De junglă? Da, nu cred că s-a băgat. Nu, că e din... Am găsit o mină cu iron. Mă lași! Hai odată. Atâta iron vrei să luăm? Păi ironul e esențial. Da. Esențial. Și cred că am găsit și un spawner. Da. Da. Surpriză! Bine, gata, nu mai da. Nu mai da, gata, stop. Stop, am spus. Eu am glumit cu tine. Așa, eu mai am un pickaxe. Bun. Hai mă, da să plecăm! Ai torțe. Nu. Ce vrei? 25. Oi! Câte? 2, 3. 10!
Hai mă, încoa. Ne. Și o mină șmecheră. Bă, nu mai am baterie. Încărcător. La pil. La pil. Încărcătorul. Hai mă, grasule, mișcă-te. 1%. Unde ești? Hai mă, să vin voi, dacă nu vedem o parte. Piu! Și ce pun ca titlu? Da, ai oprit una. Nu. Salutare, fraților, voiam să vă aici. Hai că eu am 3 bucăți de lună. Tu mai ai una de fel? 2. 2? Eu am 3. Mai trebuie o oaie. Hai, încoași că sunt o grămadă. De fapt, nu am una. Las că omoră, că mie îmi trebuie. Dă-mi lâna. Dar și cum să-mi dau o bucată? Pune-te. Bun. Să vezi ce fac eu acum. Dă lâne. Dă, pune lânele. În chest. Asta faci? Da. Tu mai ai lemn? Nu am. Du-te, ia lemnul ăsta. O bucată când noi trebuie. Stai puțin, eu mă duc, mă uit puțin. Dar aici, asta nu e bună. Dă să-ți dau Ce? patul. Dă-mi patul. Nu lasă să așa. Stai, uite. Du-te! E în chest! Ce? Patul! Bine, da. Hai, du-te de la boss. Gata, boss, nu mă bate. Cred că am ajuns în... Pumpkin! Ok, bine, hai că am ajuns într-un oraș. Nu se numește biome cu paci și treci și treci și am găsit un post pe care vreau să-l văd. Oricule, treci în față. Aproape fiecare biome este copac. Nu copaci obișnuiți. Cu liane. Dark Oak. Nu dar cu... Ce dracu? Eu! Nu, bunic. Păi, da și în Dark Oak este liane. Bine acum. Nu. Ok, hai că am găsit 2 poți. Am omorât. Cred că văd un village cred. Da, acum ai văzut și templu. M-am găsit în spate. Bă, nu mă mai lasă să spal. Unde ești? Într-un copac, cocoțat. Un pic. Deci mai mult. Poate. N-am văzut. Bun, așa, am revenit. Nu știu, să-mi spuneți dacă vreți să joc cu textură în continuare. Îmi place mie și la alții le plac, la alții nu. Nu-mi pasă ce spun ei. Exact ca și la skin. De bune, eu cum am apucat de YouTube era plin de haters. Era plin, tot, lasă-te. Și la mine. Bă, deci, lasă-te, că n-ai calitate, că ți se aude. Calitate nu poți să ai din prima, că trebuie să mă documentez cei mai buni, să-mi cumpăr facecam și de-astea. Chestii, deși nu prea îmi place să filmez cu facecam. De ce? Nu știu, și mă rog, na, era plin de haters. Acum zic, era plin de hater, așa-i? Bă, deci și la școală, și peste tot. Îți spuneau copiii să te lași. Da. Și mie la fel. Dar până când au aflat. Da, sigur. Nu, mă... Cred că eu... Bă, deci mă duru capul cât îmi tot ziceau. Las. Hai pe munte. Deci am un level. Ce level ai? 1550. Cum dracu? Nu știu! E un cred că un hack. De la glitch. De la textură, cum i-am mutat. Stai că mă mut apoi normal. Deci, gata, am revenit fără 1550.000 de levele. Level 1, nu? 0, level 0. Am Am avut level 0, acum mi-am șters toate se levele. vede o insulă în aer, nu știu dacă o vezi. Aia? Uite, uite-te la fața mea. Aha, ce tare. Ok, și hai să vedem partea asta. Să vedem muntele. Uite la mine. Uite la mine. O grămadă, bă. Uite-te la mine. A, da. Dar uite-te cât ți acolo. Uite.
uite o aia acolo jos. Dar uite cât o flece acolo. Hai să mergem până acolo. Îți mai multe 10. Du-te, ia-i. Am găsit 10 dată. Deci dacă mure ai... Să de pe munte. Și am luat în jumate de inimă. Mă se regenerează. Și o mină! Bă, frate, că noroc! Zici că ai... torțe, așa-i? Poate. Hai să ne culcăm. Hai. Hai aici. Bă-te, dracu! Patul meu. Te pui, eu pun patul, tu te pui în pat. Stai să ne culcăm pe rar. Hai, ieși în pat. Du-te, dată, culcă-te! Ia patul. Dă-mi patul! Ia patul ăla, că Corin nu mă lasă să spală. Bine, bă, dar nu mă lasă să spală. Ia, bă, vleții. Hai, mine. Hai, mine. Eu iau. Ok, ia, dar hai, dă-mi torțe dacă ai, te rog. Dă și mie câteva. Te rog. Ok, mersi. Stai torțe. Oh, scuze. Am dat în tine, am vrut să pun torțe pe jos. Ok, și uite-te și pe tavan, de obicei. Iron-ul sau mă rog. Și iron-ul. Să vezi ce ciudată. Să vezi ce ciudată e iron-ul pe asta. Cine dracu să spune? Lavă, fii atent, că o văd lava. Unde? Nu, nu opri! Să vezi ce faci, se vede lava pe textură. Hai repede! Mamă, ce șmecheră-i! Și mi-mi place. Vrei să mori cumva? Nu, ia căulul, uite, căulul. Sau poate găsim titlul, diamante. Uite! Să vede, uite ce faci, se vede. Ai rău. Da. Stai puțin. Stai puțin, nu pot să văd. Ce? Cum se vede? Așa. Și mi place chestia asta că dacă ești lângă cineva, Da. să arată câte viață are, te vezi? Pac, 18%. Ok, din 20. Da. Ok, ți-am zis, ia căulul, vino. Dar nu mai am pickaxe. Oh. Și mi-am... Hai lemn. Nu prea. 2 bețe sau 2 bucăți. Nu ai. Asta ce-i? Flint? Ce tare se vede flintul. A, și aici este mine. Uite, și în partea asta. Și aici, căul. A, aici. Uite, aici, partea asta. Hai, du-te, caută lemn. Da. Hai, plecăm sus. Am ajuns la suprafață. Dar uite, scuze, Au. scuze. Ți-am Hai dat sus. boost, nu? Stai, Da. stai că vin. Hai. Uitam după iron. Uite, uite ce ciudat. Stai numai. Alex. De dracu, stai puțin, că nu văd. Uite-te. Să mă uit la... Stai că vin și eu aici. De acolo e ceva fain. Unde? Vreau să găsim un vil. Uite o insulă, bă. Un porc pe ea. Unde? Sus, între munți, între coace. Deci ăsta-i... Unde este un porc? Uite un dic. Uite un dic. Vino să vezi. Unde? Uite un dic. Vino. Între Unde? munți. Pe acolo. Nu mă, stai să vezi. Uite. O vezi? O vezi? O vezi? Nu. Doar acum. Nu. Uite-te în spatele tău. Jos. Uite. Pe aici, printre munți. Mamă, ce șmecheră, doamne. Te-a plăcut să construim aici. Între munți. Da, ce șmecheră. Pe platforma asta de cabel. Ai vrea? N-ar fi rău. Luăm lemn de asta? Da, du-te al. Dar ia tu acum, că eu mă duc, vreau să mă până sus. Ia, ține obiectele mele. De ce? Sau hai puțin. Hai să facem furnale pe asta, să ne facem full iron și de asta. Da. Furnace. Ai cabel. Normal. Dă și mie. Hai aici vreau să facem casa. Da, dar prima dată dăm cabel. Hai mai aici, ascultă-mă aici. Păi, Deci, aici o să... Dar nu le punem încă. Pune un chest. Pune un chest aici. Uite, lângă munte. Aici, la baza muntei.
Uite, bă, ce fain se vede. Pune tot ce ai aici. Uite, bă, ce fain se vede. Bine, dar pune tot. Wow. Ce mecher. Nu, stai să facă noapte. Și după aia, când murim, o să ne dă aici. Tocmai de asta zic, dar până atunci construim. Așa? Ok, Pune aici patul. Pune tot ce Pune ai. aici patul, bă. Ok, stai. Pune tot. Andy. Bă, bine. Bun, am revenit. Mamă, cât cău ai. Avem 109 bucăți. Bravo. Hai că filmăm deja de 30 de minute. Da? Da. Hai mai filmăm Hai să un mai pic. pun. Hai să mai film. De ce e aici un crafting? Eu am pus. Am craftat un furnace. Și am nevoie de cabel. Am pus tot ce am avut. Ok, pun aici un funal. Pune mai multe. Un 9 bucăți. Să-mi spuneți în comentarii dacă mai vreți să joc cu textură. Dar dacă vreți să mai facem serii. De nu ne oprim, eu n-am nicio problemă, nu mă supăr. Nici chiar, nici Onion Gamers nu se supără, așa? Spuneți-mi, Alex, vă rog. Și ia și tu niște, te rog, rapid. Am observat ceva foarte șmecher. Eu în loc de 8, din asta unde pot să-mi pun chestiile astea? Ai crafting table la tine? Ah, da. Pune-l și aici lângă până asta. Uite ce fain se vede furna aici cu foc. Îmi place mult textura asta. De nu o să fac un episod special numai pentru alegerea texturii. Și cred că vă convine. Nu? Vă convine? Îmi spuneți dacă da, vreți să faceți episod sau cu textura asta. Am ales-o, o să joc foarte mult cu textura asta, îmi place la nebunie. În fine, nu știu cât să mai filmăm. 10 minute. Prea mult. Deci ce facem? Stângem filmarea și mai punem una. Vrei? Facem un episod? Da. Nu știu. Facem? Da, bun, vom încheia aici primul episod. La revedere. Stai puțin, să vă câte bucăți de iron am. Stai mă, să ne facem full iron prin data, așteaptă. Lasă tot iron la mine, că-mi fac armură și restul dau și eu tot ce prin. Da. Da, tu și după aia eu. 24 de bucăți îți ia pentru... Și noi avem atâtea. De 50 ca să facem full. Nu. 48. 44. 48. 44. Păpariu? Ne contrazicem? Păpariu, îmi scrieți în comentarii cine are dreptate. Pentru 2 armure full de iron, cât iron ne trebuie? 48 ori 44. Bine, acum dai seama, nu o să ne batem să ne scoatem 8 sau ceva de genul. Nu, dar o să scrie în comentarii. Și cel care nu știe, o să... Și dacă eu am dreptate, el o să-mi pună mie o provocare. Dacă el are dreptate... Nu. Bă, da. Dacă el are dreptate, el o să-mi pună mie o provocare și dacă eu am dreptate, eu o să-i pun lui o provocare. Ești de acord, Alex? Ok. Bun. Te-a făcut. Stai puțin, vedea. Îmi place mult armura de... Uite la mine. Îmi place mult. Sau cum arată. Mai înainte ai zis că e nașpa. Da, da, așa arăta pe TV. Era nasol. Dar cum arată? Cum arată? Altfel. Văd? Uite-te. Păi așa arată tot timpul. A, bine. Și da, facem la cumpărare. Păi eu... Cât mai este? Cât mai ai? 6 iron, ăsta și 3, 9. Mai am 3 la mine. Nu știu, dar îți ajungă pe gameplay, fac să-ți făcut. Trebuie să-ți faci tu. Dă-mi-l tot. În chest. Pune-l în chest. Stai mă, să văd de prezent. Băi, bun, vom încheia aici primul episod. La revedere.